să te compar, te-aș pune pe primul loc fără să exagerez. Cum te miști și cum arăți, nu te-aș da în viața mea nici pe Jennifer Lopez. Una la 1 miliard, ca tine greu de găsit femeie de calitate. Cum e diamantul de 10 carat. Lângă tine zi de zi, toți banii mi-aș cheltui doar să sărut buzele